Domnule Munteanu, întâi și întâi vreau să vă întreb dacă ceea ce avem urmare a alegerilor parlamentare este secțiunea transversală veritabilă a ceea ce este societatea, pentru că dumneavoastră nu recunoașteți rezultatele în anumite circumscripții, spuneți că există dovezi multe că rezultatul a fost influențat, dar până la urmă această plăcintă împărțită în trei părți, oarecum egale sau inegale, reflectă starea de lucruri din societate, despre care mereu s-a vorbit că e divizată și nu mai este posibilă coagularea unei majorități convingătoare, cum a fost, de exemplu, în 2001. O întrebare lungă pentru un răspuns foarte scurt. Știți foarte bine că chiar și absența unui răspuns este un răspuns. În condițiile noastre, Republica Moldova a fost un poligon pentru diverse experimente electorale care s-au început cu mult înainte de lansarea campaniei propriu-zise. S-a început cu schimbarea sistemului electoral, în care partidul aflat la guvernare s-a îngrijit ca frontierele circumscripțiilor electorale să corespundă planurilor sale și conexiunilor sale teritoriale, astfel încât gerrymandering-ul a ajutat la o confuzie totală a electoratului, la care s-a adăugat resurse administrative, implicarea unor factori legați de corupția politică la scară largă, industrială, aș putea spune, dacă ne referim la proiectele de caritate, în ghilimele, ale lui Șor, la recrutarea extrem de agresivă a funcționarilor din sectorul public în folosul Partidului Democrat. Toate aceste lucruri au influențat cu siguranță la ceea ce am spus noi, fraudarea alegerilor. Și blocul politic acum a prezentat un raport cu 1500 de fraude, dovezi care sunt probate de fapte. Din și păcate, neglijată de Curtea Constituțională. total neglijată de Curtea Constituțională și, evident, lăsată cu foarte multă îngăduință pe seama detractorilor acestui proces electoral, proces nedemocratic, la care se adaugă, evident, și proiecte macro, ca să zic așa, participarea masivă a alegătorilor transnistreni, în paralel cu diminuarea radicală sau abruptă a participării diasporei. Au participat, practic, de două ori mai puțin cetățeni ai Republicii Moldova din străinătate și au participat de trei ori mai mulți alegători transnistreni, alegători care nici măcar nu știau pentru ce votează. Au primit bilețele, probabil și o anumită remunerare, lucru care s-a demonstrat prin imprimări video și s-a demonstrat o schemă de corupere în masă a alegătorilor transnistreni în favoarea câtorva partide. Blocul acum n-a participat la aceste proiecte de corupție masivă, ceea ce dovedește încă o dată faptul că argumentele noastre au fost denunțate sau ignorate în mod intenționat de către autorități. În aceste condiții nu pot să vă spun că aceste ultime alegeri au fost o tăiere transversală a materialului uman din Republica Moldova. A fost mai degrabă o experimentare dincolo de margini a ceea ce se numește capturarea statului de către un grup oligarhic care își folosește instituțiile în propriul interes. Acum, dacă mi-amintesc bine, înainte de alegeri, dumneavoastră, blocul acum și adversarii guvernării încercau să spună: suntem conștienți de ceea ce se urzește, de ceea ce se brodează. Pânza asta de păianjen pe care ați descris-o dumneavoastră era ca și cum vizibilă. Și dumneavoastră îndemnați alegătorii: haideți să ne prezentăm la alegeri ca să înfruntăm această pânză, ca să o rupem din start. Ceea ce nu s-a întâmplat. De ce a fost un absenteism record la acest Aș scrutin? începe cu o mică redactare a enunțului dumneavoastră. Noi nu suntem adversarii guvernării, suntem adversarii ilegalităților. Aceste ilegalități au devenit Bine, un rectific și eu, sistem. unei guvernări, așa cum o descris dumneavoastră. Sigur. Noi am spus în felul următor. Nu putem merge la nicio formă de coabitare sau de colaborare cu instituții capturate ale statului, tronate sau construite în beneficiul unor grupuri oligarhice. Iar oligarhia este cel mai mare bacil
al actualului sistem politic din Republica Moldova. Din păcate, nu este un fenomen unic pentru regiune. Sunt și alte țări care sunt afectate în măsură diferită de această cleptocrație galopantă și probabil că această cleptocrație la nivel regional devine un factor care distruge încrederea cetățenilor în stat și acest lucru s-a consumat și în cazul Republicii Moldova. Participarea la vot a fost de 48%, o participare mult mai redusă față de alte scrutinii parlamentare, ceea ce se explică în primul rând prin confuzia generală la care am făcut referința anterior și la faptul că populația continuă să emigreze din Republica Moldova. Statele devin pustii, mai ales în circunscripțiile în care eu am străbătut hudiță cu hudiță, am observat că nu mai are cine ajunge până la primărie. Și acest lucru se referă și la orașele mici, se referă la satele lăsate de izbeliște, lucruri pe care noi nu doar le-am constatat, dar le-am considerat extrem de periculoase și grave pentru viitorul acestei țări, Republica Moldova. Deci nu e vorba de neîncredere în mesajul nostru și nici de lehamit totală, este lipsa unor alegători fizic. Haideți să fim onești cu ceea ce afirmăm și în ceea ce credem. Blocul politic acum a luat un număr mare de mandate, în ciuda opreliștilor, obstacolilor și hărțuirii sistematice la care a fost supus. Activiștii ai platformei, da, sunt ținuți în pușcărie și în acest moment, în ciuda faptului că nu s-a dat o sentință. În același timp, oameni care au devalizat băncile în valoare de peste $1 miliard sunt în continuare la libertate, se bucură de toate privilegiile unei vieți luxoase și sunt protejați de către acest partid care folosește justiția în propriul interes cu cea mai mare nonșalanță și libertarianism sau libertinism, mai degrabă spus, la care cineva și-ar fi putut imagina. Republica Moldova este captivă acestor rețele de cleptocrați care se bat cu pumnul în piept să demonstreze că sunt pro-europeni și pro-occidentali, dar folosesc metode sovietice de a-și nimici opoziția și de a agonisi avere din bunurile publice. Acest lucru, evident, nu are cum să ne poziționeze într-o postură prietenoasă față de această guvernare care capturează puterea și care trebuie să ajungă la groapa istoriei. Acum, când dumneavoastră descriți în felul ăsta puterea sau partidul de guvernământ, să-i spunem pe nume, de fapt, nu există un brevet scris de o instituție care ar face arbitraj internațional sau o instanță, astfel încât dumneavoastră cu acest brevet să spuneți, uite, trebuie să pleci la groapa istoriei pentru că așa scrie în documentul ăsta. Asta e publicistică și nu-i sentință juridică. Haideți să o luăm pe puncte în acest motiv, în acest moment. Acordul de asociere dintre Republica Moldova și Uniunea Europeană presupune o foaie de parcurs în care sunt menționate principalele reforme care ar trebui să întroneze justiția, accesul la justiție al cetățenilor și să accelereze reformele economice și sociale din această țară. De 2 ani de zile, aceste reforme stagnează, ori au suferit un declin extraordinar, motiv pentru care Uniunea Europeană a oprit finanțarea în anul 2018, pentru că s-au acumulat foarte multe restanțe și derapaje democratice. Acest lucru nimeni nu-l poate contesta, inclusiv cei care se află la guvernare și care în continuare și-ar dori o relansare a dialogului politic cu Bruxelles, dar în condițiile în care păstrează controlul asupra statului capturat. Deci nu este vorba de publicistică, este vorba de fapte care atestă că acești guvernanți consideră că acapararea puterii în stat reprezintă un privilegiu a celor învingători. Și pentru că își doresc să fie permanent învingători, plasează populația, cetățenii, de partea învinșilor. Asta este o deosebire fundamentală între Partidul Democrat și adversarii săi, așa cum ați menționat dumneavoastră. Dar Partidul Democrat nu ar costa nicio ceapă de gerată dacă nu s-ar sprijini în acest efort de capturare a statului de sateliți.
de Partidul Socialiștilor, atunci când a schimbat regulile electorale în 2017, după care a adoptat niște legi extrem de toxice prin investiții contra cetățenie sau pentru cetățenie și alte legi care au schimbat oarecum regulile de coabitare în Republica Moldova. Ori sateliți cum au fost Partidul Popular European sau în acest moment sateliți silențioși cum este Șor, Partidul Șor, care a ajuns în Parlament în ciuda tuturor, în ciuda bunului simț, ca să zic așa, cumpărându-și loialitatea electorală printr-o schemă industrială de corupere în masă a alegătorilor. Nu putem spune că asta este publicistic, astea sunt faptele pe care toată lumea le vede, doar că foarte mulți din cetățenii extrem de sărăciți, pauperizați ai acestei țări, consideră că ceea ce o dă Șor nu afectează, eu știu, starea generală a țării, ci reprezintă un prinos, un beneficiu pe care el individual îl poate consuma. Mulți dintre cetățenii din zonele sărace consideră că este un fel de relaxare sau este o formă de acces la bunurile pe care oricum cineva trebuie să le distribuie. Și atunci se uită paternalist la aceste rețele de fraudare în masă a procesului politic, fără a se gândi la consecințele pe termen lung a acestor scheme. Blocul politic acum și-a pus sarcina de oligarhizării statului și, evident, prioritățile noastre de bază sunt legate de decuplarea instituțiilor corupte, controlate de către oligarhi și instituirea unei situații excepționale în sectorul justiției, care trebuie să fie curățat. Nimeni nu va face această curățenie decât principala autoritate legislativă a acestui stat. Acum spuneți că acordul de asociere ar fi o asemenea deverință, da? Lipsa de sprijin financiar din partea Uniunii Europene ar trebui să fie percepută ca o notă dată, ca un examen ratat. Dar, totuși, cum se poate transforma ceea ce spuneți dumneavoastră într-un document juridic, într-o decizia unui tribunal, a unui, nu știu, unei instituții care să spună societății, uitați-vă, iată probele, iată sentința, acționăm mai departe în consecință. Domnul Butnar, dumneavoastră căutați ceva acolo unde nu ar trebui să căutați. Nu există certificate eliberate de tribunale internaționale decât în condițiile în care există mass killings sau ucidere în masă, de exemplu, în cazul victime unui conflict sângeros. În condițiile noastre, alertele sau senzorii care arată direcția eronată sunt următoarele. În primul rând, senzația sau percepția generală a cetățenilor. 76% din cetățenii acestei țări consideră că direcția de dezvoltare este greșită. În afară de asta sunt indicatorii internaționali. Este indicatorul de libertate economică, care plasează Republica Moldova pe locul 125 din 980 ceva de țări. Este un senzor care arată că antreprenoriatul se află sub presiunea birocrației și a rețelelor clientelare. Economia nu se dezvoltă datorită monopolurilor, care pornește de la miez de nucă, miere, grâu, ulei de floare soarelui, până la electricitate și alte utilități în care rețelele clientelare își scot profitul. Alt senzori sunt legați de starea presei din Republica Moldova. Freedom House-ul consideră că Republica Moldova este o țară cu presă neliberă. Aștia sunt senzorii la care, de asemenea, ar trebui să ne uităm, senzorii legați de fericirea populației. Chiar și asemenea indicatori sunt extrem de importanți pentru ca să înțelegem unde ne aflăm. După standardele de viață, după dezvoltarea involutivă a orașelor noastre, noi suntem la nivelul unor țări africane. Ceea ce s-a întâmplat în 2018 nu a fost doar un deserviciu adus unui partid politic prin invalidarea rezultatelor scrutinului din Chișinău. A fost o cădere abruptă, bruscă a modelului de democrație emergentă din Republica Moldova. Uitați-vă, ce pot să cer unui primar nelegitim cum este Codreanu?
Nu poți să ceri, pentru că înțelegi că în spatele lui stă o întreagă camarilă care servește Partidului Democrat la preluarea controlului asupra loturilor de teren, la licitații trucate de autobuze, la continuarea schemelor de corupție din primăria municipiului Chișinău, pentru că nimeni din această camarilă nu-și dorește un oraș dezvoltat după modelul Smart Cities, orașelor inteligente din țările vecine. Nu-și dorește o viziune de ansamblu construită pe urmare de reguli stricte în beneficiul cetățenilor. Deci asta este marele virus care bântuie sistemul politic din Republica Moldova, impunitatea și plasarea unor persoane nelegitime care sunt subordonate și obediente doar grupului politic, Partidul Democrat și sateliților săi. Cu ei trebuie să avem de-a face, nu cu, cum să zic așa, nu cu scheme academice, ci cu o realitate extrem de urâtă, deșanțată, care capturează statul bucată cu bucată și care stabilește niște reguli în care cetățenii onești trebuie să plece din țară, în care antreprenorii nu vor să intre în această țară, în care guvernele străine nu văd un partener, în care Republica Moldova rămâne mult în urma țărilor vecine față de care era privit în calitate de model de pionierat sau model pozitiv. Noi am pierdut foarte multe etape în ultimii ani de zile datorită acestei acumulări deșanțate de putere în mâinile unei singure persoane, a unui oligarh, și problema o știe toată lumea. Puțin însă au suficient curaj, energie și determinare să lupte împotriva acestui sistem. Dumneavoastră vă oferiți să schimbați lucrurile, să recuperați pe unde se poate toate aceste domenii, așa cum le-ați descris dumneavoastră, intrat în derivă, de fapt. Și vă propuneți să începeți de la justiție. Înțeleg că asta e sarcina numărul 1. Dar unora li se pare că o faceți cu metodele celor care au acaparat justiția într-o metodă, zic unii, non-europeană, pentru că ar fi radicală, pentru că presupune lustrație. Nu vă temeți să aveți reputația unor cei ghevariști? Noi în blocul politic acum nu cere imposibilul. Cere o decuplare a sistemului oligarhic de la instituțiile principale ale puterii. Ori nu poți să vopsești gardul atunci când casa arde. Iar în sistemul justiției, capturarea statului sau capturarea principalelor instituții, Procuratura Generală, CNA, ANI, Consiliul Suprem al Magistraților, sunt instituții capturate. Deci nu poți să te prefaci că, de exemplu, dacă o să faci două traininguri în plus în Polonia sau dacă vei adăuga 25% la salariul judecătorilor, aceștia vor începe să lucreze ca și cum ar fi noi. Trebuie să încurajezi complexitatea acestei situații și să adresezi situația conform diagnosticului. Tocmai din acest motiv, noi ne-am propus ca primul lucru pe care trebuie să-l facem în acest nou Parlament este să avem o hotărâre politică cu privire la statutul sau situația capturării statului. De la asta pornesc și măsurile și intensitatea răspunsului pe care noi îl considerăm necesar și oportun. Probabil sunt mulți stiliști ca să coafeze realitatea existentă din diverse motive. Unii pentru că preferă un status quo, alții pentru că nu înțeleg ce se întâmplă, iar alții pentru că nu-și doresc riscuri suplimentare la viața lor banală. Eu cred însă că pentru ca să ajungem din urmă și să înțelegem cu adevărat avertismentele care plouă asupra Republicii Moldova, trebuie să abordăm problemele reale. Vedeți că semnalele care vin din partea Uniunii Europene este că așa cum s-a capturat controlul asupra unor deputați prin corupție, prin atragere, prin șantaj. Niște colegi de-ai noștri de la Kiev chiar au inventat termenul de stat șantajist. Pentru că oricine poate deveni victima unui sistem care impune decizii politice prin șantajarea deputaților, a unor oficiali publici, făcându-i să lucreze pentru camarilă, pentru această
acest sistem cleptocratic. Și evident că noi ne dăm seama că mesajul doamnei Frederica Mogherini, în care ea spune că va veghea, va supraveghea cu foarte multă atenție formarea noului guvern, se leagă de mesajul anterior în care spunea că noi nu vom accepta legitim un guvern care se bazează pe extragerea de sprijin politic din partea unor facțiuni pe căi oculte. Asta s-a întâmplat după 2014, când, după, având 18 mandate, au obținut la sfârșitul anului 2018 peste 45 de mandate suplimentare. Asta nu se face într-un sistem care se dorește democratic și care trebuie să funcționeze conform prevederilor constituționale. Din păcate, atunci când capturezi instituțiile statului, nimeni nu veghează supra integrității procedurilor și standardelor. Din acest punct de vedere, probabil că mesajul nostru sună un pic mai radical, dar nu sună revoluționar. Revoluționar însemna altceva și trebuie să fim, eu știu, preciși în formulările pe care le folosim. Noi mergem pe cale constituțională, noi mergem pe recuperarea instituțiilor de bază, fundamentale, care trebuie să asigure protecția drepturilor și libertăților civile în această țară și noi mergem pe consolidarea mesajului primit din partea alegătorilor. Alegătorii ne-au cerut clar și vreau să vă spun chiar în această duminică a trebuit să ascult un noi an întreg de presiuni din partea oamenilor, a cetățenilor dintr-o anumită circunscripție, care spunea, nu este niciun chip de a tolera orice fel de negocieri cu statul capturat, cu sistemul capturat. Fiți vigilenți, pentru că încrederea pe care noi am avut-o în blocul acum se datorează faptului că noi chiar credem că puteți face o altfel de politică morală, o politică etică, o politică care să nu lunece pe panta uzurpării puterii de stat, articolul 2 din Constituție. Atunci când spuneam de tribunal sau de sprijinul internațional, mă refeream de fapt la un fel de listă Magnitsky, de exemplu. Da. Și a spus de Mogherini, dacă Uniunea Europeană ar fi un pic mai hotărâtă și ar spune cu o listă de nume, iată de fapt cum s-a capturat, iată unde duc, eu știu, decontările, banii, sacii cu banii unde s-au dus, INAF, punem pe o listă de sancțiuni. La asta mă refeream, că poate v-ar ajuta mai mult și un asemenea sprijin. Eu cred că nu avem suficient sprijin și toate aceste schimbări pot fi făcute cu resurse interne. Dacă Pământul s-ar învârti de 10 ori mai repede, probabil că am fi de 10 ori mai ușori. Nu putem să punem condiții suplimentare instituțiilor europene. Ei transmit mesaje, oferă asistență, trasează liniile roșii care nu pot fi trecute, restul ține de partidele politice din Republica Moldova să îndrepte lucrurile. Și atunci când există o masă critică doritoare de schimbare, acest lucru se întâmplă și se va întâmpla cu siguranță. Trebuie să ați menționat legea Magnitsky. Apetitul și interesul Parlamentului European și a altor agenții europene pentru legea Magnitsky împământenită sau naționalizată pe continentul european este un factor foarte pozitiv. Vă aduceți aminte că anul trecut, în 2018, în interiorul societății civile a apărut un grup de organizații neguvernamentale care au spus că este timpul în care Republica Moldova să adopte o lege Magnitsky. Și am primit imediat și sprijinul unor fracțiuni sau unor grupuri politice din Parlamentul Republicii Moldova, a fost înregistrat proiectul și noi îl vom relua în acest Parlament, considerând că este vital important să tăiem orice fel de conexiuni între grupuri, persoane sau entități care au participat la spălătoriile de bani și care și-ar dori să intre din nou sau să se păstreze în interiorul sistemului financiar bancar de Republica Moldova. Dar vreau să știți că aceste grupuri niciodată nu ar fi intrat și nu ar fi făcut tragedia care s-a produs în sistemul bancar de Republica Moldova dacă nu ar fi fost ajutate de partide politice sau de politicieni care și-au încălzit mâinile și au tras foloase importante. Deci toți cei care s-au care s-au apropiat de aceste beneficii, noi trebuie să-i punem pe lista Magnitsky și în acest fel să creăm standarde de integritate în sistemele cele mai vulnerabile ale țării. Și acest lucru cred că o să reușim să facem.
Așa cum ați descris dumneavoastră în câteva intervenții publice situația la zi, eu înțeleg în felul următor că nu este Partidul Democrat cel care se împarte acum funcția de prim-ministru și cotele de participare la guvernare și așa mai departe. Adică sunteți în condiții aproape egale, ba chiar dumneavoastră ați fi avantajați prin faptul că n-ați guvernat până acum. Nu dumneavoastră vă aparține această trenă de pretinse succese sau eșecuri evidente. Prin urmare, acum dumneavoastră și domnul Țicu a confirmat lucrul ăsta într-un interviu la Europa Liberă, că mingea cu același succes se află în oricare dintre segmentele de teren. Nu? Și atunci înțeleg că dumneavoastră pe asta contați. Existența unei reacții perspicace la aceste inițiative ale dumneavoastră, astfel încât să fie sprijinite și în felul ăsta să susțină un test de integritate, de voință politică și așa mai departe. Înțeleg că asta e mesajul dumneavoastră înainte de deschiderea sesiunii. Sigur, dar aici sunt câteva mesaje. În primul rând, noi am spus că este o hârtie de turnesol prin care putem developa adevăratele intenții ale fracțiunilor sau deputaților aleși pentru Parlamentul Republicii Moldova. Dacă își doresc deoligarhizarea țării sau dacă sunt foarte, se simt confortabili în condițiile unei oligarhii omnivorace și omniprezente. Doi, sigur că noi considerăm că în anumite condiții și alți deputați din fracțiunile sau partidele care au ajuns în Parlament ar putea să consideră că poate e timpul să mai schimbe ceva. Asta nu înseamnă alianță de guvernare, asta nu înseamnă niciun fel de jocuri în afara spațiului public, pentru că asta ne-am propus. Toate lucrurile care vor fi construite se vor face transparent. La vedere. La vedere. Acest lucru a lipsit tuturor alianțelor de după 2009, din păcate. Și acest lucru a corupt, așa cum spunea recent și ministrul de externe al Lituaniei, însă și termenul de pro-european. Deci dacă noi nu facem corectivele necesare, riscăm să fim ca ceilalți. Ori noi nu vrem să fim ca ceilalți. Calitatea noastră, stofa și materialul din care noi suntem compuși este diferit. Ne-am luat niște angajamente și le ținem în serios. Doi, sigur că aveți absolut dreptate și nu redactez cu nimic mesajul care l-am transmis și anterior. Partidul Democrat nu este zvenovoi să dea norme, să scoată la lucru, să dea funcții. Partidul Democrat este plin de păcate, are toate scheletele de pe lume în propriul dulap și ar trebui într-un fel să-și stăvilească pornirile care nu sunt democratice. De altfel și alte partide care au fost aproape de cercurile puterii. Noi nu avem asemenea păcate și noi considerăm că Republica Moldova are toate șansele să devină europeană cu adevărat dacă va juca după reguli și dacă își va propune să accelereze reformele din sectoarele vulnerabile. Justiție, economie, educație, securitate, toate aceste domenii, pentru fiecare din aceste domenii avem noi pachete pe care le-am gândit și le-am pregătit. Unele sunt deja, fac parte din pachetul de integritate, dar sunt și alte pachete care ar trebui să demonopolizeze piața din Republica Moldova, să dea mai multă libertate antreprenorilor, să dea mai multă independență autonomiei locale, a administrațiilor publice locale, pentru că tot ce se întâmplă în acest domeniu este în acest moment controlat de o clientelă vorace și lacomă a puterii capturate. Cum va funcționa dispozitivul parlamentar al blocului acum în raport cu partidele care le-au delegat, le-au făcut valul de lansare, de trambulina? Din câte am înțeles, vă veți despărți cel puțin în două... Nu este adevărat, și aici ar trebui să vin cu anumite corective. Noi vom încerca să păstrăm și știm că putem păstra unitatea blocului. Acum, faptul că există două partide, nimeni nu poate să ignore. Aceste două partide există un anumit... anumite particularități, un anumit specific. Deci tamtamul discuțiile astea cu acest două fracțiuni este zădarnic. Este jăraticul răscolit de trolii regimului, așa, care ar dori să dea sentințe definitive, evident coordonate cu marele coordonator,
Pe de altă parte, va exista un acord de colaborare post-electorală între aceste două componente, chiar două jumătate, ca să zic așa, și este clar că obiectivele nimeni nu le va schimba, obiectivele rămân aceleași, sunt armonioase cu angajamentele pe care le-am anunțat și în timpul campaniei electorale și pe care le-am discutat mult timp înainte de a începe această campanie electorală. Noi, teoretic, ne-am dorit ca această colaborare dintre componentele blocului politic acum să crească în intensitate și să creeze mai multe sinergii pe parcursul anilor următori. Asta va depinde însă și de circumstanțele în care vom acționa, pentru că nimeni nu poate să prezică exact fanteziile coordonatorului și fanteziile unei posibile alianțe între forțele proruse și Partidul Democrat. Fantezii, când spun în ghilimele fantezii, mă refer la tot felul de surprize, cum a fost schimbarea sistemului electoral în 2017, care a stricat regulile de joc, sau alegerile prezidențiale directe din 2016, care de asemenea au creat o anumită vârtej de schimbări, afectând pozițiile tuturor actorilor. Să fiți siguri, însă, că blocul politic acum are toate șansele și potențialul de a rămâne unit, de a construi o strategie bine coordonată și cântărită și câștigătoare. Dar întrebarea filistinului alimentată de troli este, dar domnul Munteanu, care n-are carne de partid, unde va merge să dea raport ca deputat? Sau domnul Țicu va fi forțat să intre într-un partid ca să rămână deputat fidel grupului? Spiritul de solidaritate conținut în acest acord de colaborare post-electorală ne va obliga să fim în unison cu deciziile unui consiliu politic care va funcționa între aceste componente, dar noi vom avea în aceeași măsură sau poate chiar într-o măsură mai mare responsabilități față de electoratul democratic pro-european din Republica Moldova față de circumscripțiile în care am făcut campanie electorală și față de toți oamenii care posibil la un anumit moment dat au ezitat, nu ne-au oferit suficiente voturi pentru ca să formăm guvernarea în anul 2019. Eu cred că însă nu este doar voința lor, cei care au rămas acasă, pentru că rata de participare, deși a fost 48%, a fost mult mai mare. Pur și simplu populația în această țară n-a mai rămas. Și acest lucru sare în ochi. Instituțiile folosite de către statul capturat, miniștri nedegrevați, resurse administrative, participarea unei rețele ample de administrații locale care între timp au fost capturate de Partidul Democrat, a jucat festa unor distribuiri echitabile a voturilor cetățenilor. Asta nu vom uita și asta va trebui să schimbăm, inclusiv prin revenirea la sistemul proporțional, care este mai echitabil și este mai eficient în țări ca Republica Moldova. Dar asta în consecutivitatea logică pe care ne-am trasat-o și pe care o vom atinge. Socialiștii o să sprijine după ce își vor linge rănile? Eu cred că mulți dintre socialiștii la care faceți referință își rup părul din cap, înțelegând foarte clar că au fost trași pe șoară și au fost folosiți și manipulați pentru atingerea obiectivelor pe care Partidul Democrat și le-a propus. Partidul Democrat este principalul câștigător, deși diferența între blocul politic acum și Partidul Democrat este doar 4 mandate. Iar noi am câștigat mult mai multe voturi, noi am câștigat mult mai multe mandate pe sistem proporțional, astfel încât orgoliu de a ieși în față la conferință și de a spune că noi vedem o funcție de prim-ministru este ridicolă. Și tratându-o ca atare, noi trebuie să ne concentrăm la următoarele episoade care ar trebui să confirme o revenire a Republicii Moldova pe făgașul instituțiilor democratice normale europene. Unii spuneau, comentând această manieră de a împărți pielea ursului care este în pădure, spuneau că este o trufie inerțială sau inerția trufiei. Dar sigur că foarte mult depinde de modul în care dumneavoastră veți intra în teren și, apropo, iarăși o să-l citesc pe colegul dumneavoastră, pugilistul Țicu, care într-un studio de televiziune îi spunea domnului Cebotar, mi se pare foarte inspirat, zicea, dacă cu tot ce ați folosit voi atât ați putut să realizați,
mi-ar fi rușine și n-aș ieși din casă. Revenind la modul în care va funcționa dispozitivul, înțeleg că dumneavoastră veți oferi în sfârșit un model de a organiza activitatea fracțiunii și a partidelor de sprijin non-partinic în sensul moldovenesc. Nu va mai fi dominația lui Voronin sau a lui Plahatniuc din umbră și veți armoniza o relație care nu va necesita numai decât contopirea acestor formațiuni. Cred că nu putem discuta despre asta în acest moment și, în general, este o decizie care țin de cele două partide constitutive ale blocului acum, iar dacă fugim înaintea trenului, ar putea să creăm efecte nedorite. Este adevărat, mergem spre o anumită armonizare a vieții politice interne, este adevărat, avem nevoie de construcții politice mult mai ambițioasă și vastă pe plan teritorial. Și, de asemenea, este adevărat că toată lumea trebuie să învețe din aceste experiențe electorale, fiind mai buni și mai aproape de agenda reală a cetățenilor. Dar lumea va continua să întrebe cine e mai important la dumneavoastră? Maia Sandu, Andrei Năstase, Igor Mundeanu, mai ales după ce, iată, iarăși să pomenește subiectul că Andrei Năstase eventual ar vrea să se ducă la primăria Chișinău. Și întrebarea asta în continuu va apare. Sigur, sunt multe teme inspirate din preocupările trolilor, dar n-am să ofer deliciu unei asemenea subiecte care contează mai puțin și, în general, cred că este o întrebare imprecisă. Toată lumea este importantă, de la lideri de partide până la cel mai din urmă sau cel mai târziu venit în garnitură sau blocul politic acum. Este clar că blocul politic acum este mult mai mare și mai larg decât pare din componența celor 26 de mandate. Sunt o grămadă de oameni asociați sau afiliați din diasporă la blocul acum și s-a văzut că mai s-a dat atunci când au câștigat cu majoritate zdrobitoare a voturilor în diasporă. Sunt foarte mulți oameni care ar dori să participe și la crearea unei garnituri guvernamentale, a unui guvern, și la viitoarele evoluții, dar vor confirma prezența lor pe teren din momentul în care vor vedea primele rezultate sau succese ale unei opoziții consolidate, așa cum nu a mai fost vreodată, și consolidate de principii, nu consolidate de lideri autoritari. Eu sunt departe de ideea de a aduce în discuție orice fel de cult a personalității. Este extrem de important ca partidele să învețe din aceste exerciții și să devină mai aproape de idealul european a construcției de partid. Acum trebuie să înțelegeți că eu îmi doresc exact așa o funcționare și asta vroiam să sugerez și ascultătorilor, că iată, poate în sfârșit ne vom convinge că se poate și altfel. Altfel decât șeful spune și toți se execută, și șeful în căutarea de bani aduce pe temir cine în preajma lui că după aia să nu mai fie bucuros. Dar ultima întrebare ar fi cum vă veți ajusta tacticile, strategiile și cum vă veți feri de greșeli. Că acum, de exemplu, toată lumea, fanii din tribune spun uniți-vă sau duceți-vă, acceptați funcția de prim-ministru, coagulați-vă temporar cu socialiștii. Cum rezistați la aceste galerii care, în aparență, sunt bine intenționate? Cu calm și cu ceea ce americanii spun răbdare strategică. Pentru că chiar dacă mulți ar dori să coboare pe peluza de fotbal și să joace în locul jucătorilor care au fost acreditați pentru echipele respective, cred că toată lumea înțelege că acum este timpul în care deciziile pe care le luăm vor să aibă consecințe pe termen lung. Să nu grăbim lucrurile, ci din contra să construim soluții și decizii care vor servi interesului public. Nu există o altă Biblie pentru oamenii din sectorul public, inclusiv pentru legislativul din Republica Moldova, decât interesul public. Și noi trebuie să-l repunem în discuție, să-l repunem în capul mesei. Și să-i rugăm cu mult respect pe cei care sunt mai iuți la judecăți pripite sau la soluții, să aștepte consecutivitatea următorilor pași, să nu punem
prioritățile, altfel decât le vedem cei care am făcut o campanie complicată, grea, în condiții inegale și care trebuie să ne aducă mai aproape de reinstalarea justiției în capul mesei. Deci să avem încredere și răbdare în cei care au luat locurile de piloți. Exact. Stăm cu minți în... Nu am spus asta, pentru că noi nu așteptăm ca cetățenii să nu mai pună întrebări dificile sau să nu împingă într-o anumită direcție sau alta, dar să avem mai multă încredere, pentru că exact această încredere a construit pozițiile formidabile, spun eu așa, modest, pentru blocul politic acum, care vine dintr-un iureș a evenimentelor de stradă, într-o formațiune parlamentară, care poate să aibă un cuvânt decisiv în evoluțiile următoare din Parlament. Și ultima, cum vă va ajuta sau nu rezultatul alegerilor din Ucraina, care se va întâmpla foarte curând? Orice se întâmplă în Ucraina are consecințe asupra Republicii Moldova, și la bine și la rău. Dacă, și știm, ați văzut că oamenii unor oligarhi sau anumiți oligarhi au cuvântul dominant în aceste alegeri. În funcție de rezultatele acestor alegeri, vom vedea dacă Republica Moldova poate să accentueze, autoritățile Republicii Moldova pot să accentueze un plan mai ambițios de reglementare a conflictului transnistrean, pot să mențină situația respectivă, pot să se inspire de la ucraineni în demantelarea rețelelor oligarhice, ori lucrurile vor rămâne înghețate în situația în care Ucraina trebuie să reziste unei agresiuni externe și nu-i pasă foarte mult de ce se întâmplă în alte zone. Eu știu sigur că Ucraina este foarte atentă la ce se întâmplă în Republica Moldova, pentru că Republica Moldova acoperă oarecum, cum zice, podbrușie, adică underbelly, partea de jos a teritoriului ucrainean, și orice fel de evoluții negative, nocive din zona separatistă a Republicii Moldova pot să aibă consecințe de lung durată asupra zonelor sau orașelor vulnerabile de pe litoralul Mării Negre. Ucraina poate oferi stabilitate și siguranță și poate oferi instabilitate cât vrei, cât poți duce. Este sigur însă că pe dimensiunea externă, relațiile noastre trebuie să fie consolidate și crescute la nivelul lor de importanță pe care ne-l dorim. Eu vă doresc să pășiți cu dreptul în activitatea parlamentară, care iată, stă să fie anunțată și poate într-adevăr le dați ocazia și celor care au mai guvernat să încerce și altfel, poate și altfel. Asta depinde de ei și asta depinde de strategia pe care o vom aplica în zilele următoare. Mulțumim! Plăcere!